Trăgeam o privire a orașului când dintr-o dată Bogdan a văzut pe Ardeiuț. Ardeiuț este clar cel mai puternic player de pe server. Unde ești? Păzea capul, vrea să te sferi. Asta e nu. Bun, deci avem o problemă foarte mare. Big problem, zi. Zi. Îl știi pe Radu, nu? Gen, m-am putut foarte mult cu el. Da. Nu știu de ce, dar de când am făcut alianța asta, Radu mă urăște și mai tare. Și Gabor, nu știu când a intrat pe server. Ok, cine-i Gabor? Da, Gabor nu prea știu niciun mult informații despre el, dar a făcut o mafie și toată lumea stă invis. Bogdan, stați locului, vă rog, Bogdan. Ce cu skin-ul ăsta, vă rog? Ok, dă-ți din nou armura jos, dă-ți din nou armura jos. Ok, nu contează. Bogdan, poți să pleci, că îți explic eu mai încolo. Da. Deci, Nota la schimb. ăștia au făcut o mafie în care trebuie să stai neapărat invizibil. Și Radu e șeful armatei și Gabor e dictatorul. Nu știu cine e Gabor, o să vedem într-o zi poate cine e, dar ăștia trebuie să-i distrugem neapărat. Eu cu Vlad m-am luptat cu ei și nu-i bine. Ăștia sunt foarte puternici. Efectiv, mi-au luat Meisu. E imposibil să-i batem de acum. Mi-au luat Meisu. Ți-au luat Meisu. Efectiv, Radu, și de acum, știi, nu știu dacă știi că eu până acum am fost cel mai puternic player de pe server. Da. Și Radu m-a învins la PvP și mi-a luat Meisu. Bă, da, ascultă-mă, mi-a zis că dacă nu mă bag în mafie, mi-a Meisu, că gen, n-aveam ce să-i fac, mi-a spart aproape toată armura. Bă, da. Și gen, i-am zis că o să rup pentru Ardeiuț Empire și pentru Orașul Roșu și nu o să intru în mafie. Și trebuie să mergem să ne ocupăm de ei. Bă, dar atunci acum să ne luptăm dacă sunt invizibili. Ai chestia. Dar nu ca o armură pe ei și îi vedem. Deci le vedem armura, bun. Măcar asta știm. Dar unde... Și știu unde ești, Bogdan, hai să mergem. Trebuie să mergem să ne batem. Ai iteme pentru bătaie, ești gata de bătaie. Bă, scutul mi-e encantat și mi-e aproape distrus scutul. Mending și Unbreaking 3. Ok, pune-le pe scut. Da, dar mi se sparge scutul aici. Pune-le pe scut. Da, stai că e Mending, am uitat. Doamne, păi pune-le pe scut. Acum. Ce să vă mai... Ok, eu luați și de strength. Fiecare câte una. E de la scut oare? Da, chiar e de la scut. Vezi, mă, ce bun, Rareș, avem aici toate chestiile. Bă, ce chestii ai? Dar mâncare n-ai. Ba, am și sus. Uite. Luați-vă și de strength, că sunt importante. Nu știu dacă știi ce strength-ul. Ăsta care e strength? Splash? Da. Luați, aveți din alea de XP. Ia și una de asta, da. Eu am destule. Golden carrots. De fapt, luați fiecare. Ok, au plecat fără... Bogdan, fugi! Dar eu nu am. Haideți, nu știu, prindeți-le. Hai că vine. Oprește-l, Bogdan, pe ăla de lângă tine. În fine, Rareș, du-te cu Elite, hai. O meste înapoi. Bă, dar Rareș, așteaptă-ne, că nu știu unde trebuie să... Gata, l-am luat. Bogdan, hai aici. Așa, gata. Bun, suntem toți invis? Da. Ce e aia? Invizibil. Ești invizibil acum, gen. Care e Rareș? Ok, Rareș, doar nu mai ține trident în mână. Țineți doar sabia. Toți trei. Ce bine că trident. Și trident, nu, sabia și ăsta, scutul. Săraci. Ok. Comportați-vă cât mai normal. Salut, mă compor normal. Orice s-ar întâmpla, ori dacă vă întreabă ceva, doar scrieți pe sign. Asta e imperiul. Da, asta e mafia. Da? Dacă ne întreabă cine suntem, ce le spunem? Scrieți pe sign, ziceți că suntem din mafie. Ok. Păi și dacă ne întreabă care din mafie? Nu cred că întreabă. Ok, stai că deja, asta cred că e Radu. Haideți la mine, toată lumea, hai, toată lumea.
Bă, dar ăsta sunt prost să-mi bat piciorul. La... Zi. Ăsta. Bă, că ai shield-ul mai. Alo? Alo? O și mie ceva sau nu? Aoleu. Deci, ai nene aici cu shield-ul ăla mai ciudat. Deci aveți săbii de netherite. Wow. Adică în mafie, hă. Sunteți în mafie acum, ați intrat în mafie, nu? Da. Hai mai aici, hai mai aici, hai mai aici. Tu crezi că ăștia nu sunt din mafia? Bă, chestia e că, unul, au trimuri diferite și au săbile de netherite. Alex, hai la mine, hai la mine. Hai la mine. Deci, da, într-adevăr, că au săbile de netherite. Unde ești, Alex? Alex, unde ești? Hai la Enderquest, hai la Enderquest. Primul rând au săbile de netherite și au și trimurile diferite. Bă, nu știu. Da. Și plus că... Ok, bateți, n-avem ce să ne mai facem. Bateți. Hey! Ok, bateți. Da, noi suntem Radu. Am venit să ne recuperăm demnitatea sau ceva de genul. Bacă toată lumea. Bă, Bogdan, Radu, haideți la mine să știm care suntem. Bă, rare și mai dacă eu. Bun, hai pe ei, haideți pe ei. Pe ei. Ce e ăsta cu sabie de netherite? De slab, băi. Hai, Rareș, hai. Bogdan, ești bine? Eu sunt pe moarte, da. Ține mereu cu temul că ești mai slab și cine știe, poate te omoară Radu. Că Radu are maze și ai grijă. Chiar. Hai, Alex. Hai să te văd, Alex. De ce ești? Dacă mor. Nu, dar nu vreau să mă bag. Eu mor. Ba da, trebuie. Nu, Frank. Ba da. De Bogdan. Sincer. Unde ești, Andrei? Automat de... Bine, i-a spart pe temul lui Alex. Ai! Haha. Help, Rare și ajutor, mă bate, Radu, mă bate. Dar nu mai da ca și cum ai dat cu sabia, că nu dă mult de meci. Da. Le-am omorât pe Pucaduc. Oh, shit. Deja am scăpat de unul, Radu. Oh, shit! Oh! Hai după mine, Bogdan, tu doar ascunde-te. Venim noi după tine. Ok, acum îți dau, stai. Hai la mine, Bogdan. Bogdan. Stai că am în shulker. Stai, chiar, golden carrots. Am golden carrots undeva. Nu avem aici, că suntem mai... Da, nu avem aici. Dați-vă toți strength în inventar să vezi pe când ne batem. Ag- Bă,
what? Vezi că au venit ăștia din mafie, Am o tactică, am tactica supremă. Ce tactică, bro? Stau în Mamă. turn. Bro, ajută-ne, nu sta în turn. Nu, stai că ești tu. Nu pe mine. Incredibil. Bă, dar care Mamă, tot mă cu astea, bă? De ce veniți toți după mine? O fac, îs mort. Am furat. Ține tu temul când ești mort. Bă, what? M-a aruncat, bă! Vin. Mamă! Mare prea puțin. Stai. Slab. Ce slab e Slau, ăsta? slau, slau. Ce-am fugit de ei. Bă, De-am greșit. merem toți pe Radu. Dar nu că ne dă mie, ne distruge. Hai pe mine, Rareș. Bă, Oh, Bă, de ce ați mai... Bro, Radu, ce vrei de la noi? Oare? Orașul. Orașul roșu? bă, dar gata, bă, care ăsta m-a clitat, m-a înștrat. Bă, Radu, nu o să iei niciodată orașul roșu. Pentru că este orașul nostru. Mort? Merg la blin. A murit cineva? Da. Eu fug. Bă, dar are și puneți tot temul. Stai, lasă, lasă. Dă-l încolo de sus. Rareș, fugi, da? Unde-i? Cine? Hai pe Radu, Rareș, hai pe Radu. Acum am. Radu, Putem. Bă, trebuie să ne recâștigăm orașul roșu înapoi. nu o să-l cucerească, stai liniștit. Dar unde să Dar unde e? Hai pe Radu, dar unde să ăștia? Bă, am Te căzut joc, în cave. Player, e Alex, hai pe Alex să-l omorâm. nu. Bă, dar ăștia au vreo Ia-te 3 te litra, moare. bă, nu-i corect, bă, că ăștia au 3 litra, bă. Bă, ăsta caz, n-avem ce să le facem. Da, chiar. Eu vin după voi, băieți, să vă ajut. Alex, ține totemul. N-am timp. Stai că Hai, îți dau. Rareș, hai să batem. Nu. Pe Alex. Bă, stop, Rareș, stop, că putem să-l folosim. Stop, Rareș, putem să-l folosim. Au venit ăstea să-l Nu. Mamă! Hai, numai ține, Rareș, hai, Bă, haideți după mine să vă dau mere enchantate. Am ceva. Vin. Bă, haideți după mine, haideți un pic. În primul rând ajutați-mă că Acum vin. Unde ești? aici la comitetul minierilor. Curești. Oh, fuck. Iau Andrei. Ai, Aștept rău. Mor. Nu mor. intră. Tu mori! Mă, dau aici, nu știu ce se întâmplă. Ăla. Bă, haideți cu mine că-l prind pe Alex, sunt singur. Unde ești? Unde În ești? cave. Bă, schică. Acolo unde-i ăla lung de lemn. Haideți, bă. Da, mai lasă-mă, bre! Na, bă, ăsta cu scutul albastru și mă enervează. Bă, sunt cave cu Alex. Vedeți că vin! Bă, ăsta e cooked! Bă. Stai că vine. Vedeți că vin, ajutor! Bă! Bă, stai. Bă! Trebuie să nu mor. De visul temele. Da, da, am pe asta. Rareș, hai la mine. Unii Bă, mor, dar stai pe mine. Hai la mine. Aură! Ajutor, Rareș, sunt lângă tine aici. Nu. Eu sunt după voi, bă. Hai din cave, că nu place în cave. Foarte ok. Parto. A, ce bine că am lava bucket. Unde sunteți că am lava bucket? Vezi că e bun. Caută-ne. Rareș, hai să plecăm de aici, suntem Ba cu... nu. Lasă, bă, că după aia mi-au timp de la toți. Omoară-l. Bă, Andrei, hai cu mine, hai după mine. Bă, gata, bă, care e ăsta? Dar pe ăla nu-i pe grup, probabil, și de-aia tot dă. Bă, hai să vă dau mere enchantate. Hai afară, Ok. hai afară. Bă, aoleu, bă. De ce s-a toate Ender chest-uri? Nu știu. Eu sunt cu Radu, mă bag cu Radu. Nu sunt eu. Te bate, eventual. Nu sunt Radu. Da,
Salut! Vedeți că nu, eu nu plăs bine aici. Sunteți în cave? Eu. Da. Eu sunt cave, da. Eu unul după Hai. mine mai am o inimă jumate. Asta care e mă ăsta de aici? Bă, dar nici eu nu te pot ajuta, că eu acum mă healez. Bă, dar Radu numai cu Îmi healez armura. Oricum, cred că pot să Băi, vă bine fac mă, că eu am omorât de vă 2 ori pe câțiva și tu în cave. Da, Bun. Haideți că vin și eu. Vin în tări. Bă, dar ați blocat aici cu ender chest-uri. Șmecher. Haideți să ieșim din mină. Ce mai prostă idee. Nu, lăsați-mi mină. Bro, eu mor în mină. Ah. Mie mi s-o spar casca, bro. RIP. Am găsit un slime. TNT minecart. Bun, Bare. dai. Fugi, Alex. Fugi după el. Bă, da, mi spartă casca. Hai să, bă, toți trei mergem pe unul singur, că n-am Oh, nicio fuck. șansă așa. Eu sunt primul că sunt cel mai Așa tare. unde te duci? Unde sunteți, mă, Andrei, rare și nu înțeleg. Hai la mine. Vine acum, vine acum, vine acum. Eu sunt orașul roșu. E Radu. Mamă, mă, ce el face ăsta? Stai că vin în ajutor. Bă, are cineva o cască, nu știu orice. Radu, prietenul tău cel mai bun, moare. Nu, Radu vine Da, cred cu că pot. melitra și mei să scuc. Pa. Bine, Dar nu pot să-mi folosesc litra. da, Hai pot pe să- Radu, haideți pe Radu că ăla e mai OP. Care Nu, pe Radu, pe cei din armată. nu știu, fug. Rare. Da, Nu da, te da. retragi și să-ți facem. Bă, doar am cum. Tu pe Radu, tu pe Radu. Ma. Am rachete. Și bine că am luat bucket, mamă, era să mor dacă mi-am luat bucket-ul. Am aici. Andrei, Bă, ce face românul adevărat? Caută prin chesturi. Da. Ce cauți? bă, eu nu mai am tot teme gen. Furați itemele, guys, furați itemele. Nu, bă. Da, Unde cred că mi-ar? și mai sunt acolo. Rareș, dă cu, Rareș de Marcu, Rareș de Marcu. Dă-na Marcu. Bă, de eu. Hai pe Radu, hai pe Radu. Bogdan. E. Stai că-ți dau de la mie din energie. Scuze. Dă tuporul. Mersi, bun, hai pe Radu. Și papucii mi pe one shot și... Bă, Rareș, Ia. chiar ești un pic cam prost. Bă, bravo, Rareș, nu-ți plătiți de punct totemul. Vlinghi. Vlinghi cu bâvă, cu B-L-I-N-G-I. Vlinghi. Am scris greșit. Bă, vezi că nici pantalon nu mai am, bă. Serios, bă, tu când dai cu spir așa slab ești, mă, Bogdan. Mamă, nu mai ce băi, hai la mine, Bogdan, hai la mine. Dar ce să fac, mă, că stai după tine și ăsta mă moară. Hai la mine, Rareș, bate-te tu cu Radu. Pickaxe-ul. Uitați că nu mai am. A, da. Ăla a fost setul meu de armură de rezervă. Serios. Da. Nu contează, hai pe Radu. Marata mea a plecat și eu sulti. Na. Ce să-ți fac dacă e la cea mai proastă armată? Unde-s? Cum mă cușin? Uite. Ce dat? Puțin de aia șmecherul. Nu, știu ce să fac. Ioi, da! M-a salvat. Ce să-mi faci, mă, dai cu mace-ul, nu ai mace. Așa. Aici. Eu sunt mort. No shit. De ce? Aici mă ți-au Bă, Rareș n-are rost, a plecat, n-are, nu se mai întoarce. Ah, Bă, nu l-am bătut, am deschis pierdut. broken. Mamă, Hai la orașul roșu, hai la orașul roșu. Bine, hai. Are și aici, aici. Dar degeaba că numai unul poate să XP-ul. Bă, deci așa, bă, deci ne-a distrus toată baza. A, zic. Deci așa, o vedere de sus. Bă, nu știu, trebuie să luăm și pe Vlad, habar, dar n-avem nicio șansă să-i batem. Bă, sincer, bă, ne-a distrus aproape toată baza. Ne-a distrus Bă. turnul, aici. Bă, ce puțin fer ai dus acum, nu. Da, ferma dus complet. Hai. Bă, nu suntem noi buni, sau nu avem noi uneltele Nu necesare. are Radu, mei. Eu sunt bun, eu puteam să-l bat. Nu s-a Rareș. scutat. Rareș și tu. Da. Lego. Aici erai. Bă, deci, neapărat, avem nevoie să-l aducem pe Vlad înapoi, nu știu Da, ce face. deci Bă, neapărat, Bogdan, bă. neapărat. Deci, bă, da, fii atent la mine. Fii Bă, atent stai, la mine. gata, Gata, bă, zic. gata. Rareș,
Deci avem nevoie de Vlad. Noi singuri n-avem nicio șansă. Da, deci, bă, Trebuie, Da. trebuie să te învăț să joci neapărat. oare dacă facem și noi rost de mace? Trebuie într-o zi să îi luăm Ace înapoi. Nu, sau să facem noi rost de unul nou. Că am o grămadă de chei. Nu mai țin minte acum vreo lună, am distrus toate mace-urile de pe server, toate alea. Aveam un stack de trial chambers-uri de ala de chei. Pentru Bro. mace. Și atunci ce o să facem?